line of evidence for miracles. Haideți să ne uităm la a treia linie de dovezi pentru existența minunilor. Apparitions. Apariții. An apparition is the appearance of a spirit being. O apariție este o apariție a unui duh. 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 Okay. I know a Romanian word now. Duh. Duh. Okay. Here's something. This is a true story too, from someone I know. E o relatare adevărată de la cineva pe care o cunosc. This couple is Doug and Pat Ferguson. Acest cuplu este Doug și Pat Ferguson. I've known them for nearly 30 years, probably 30 years. Îi cunosc de vreo 30 de ani. Very intelligent. Foarte inteligenți. Pat told me about a story, something that happened to her when she was a junior in high school, 11th grade. Pat mi-a spus despre o experiență pe care a avut-o când era la liceu, în clasa 11-a. She shared a bedroom with her sister. Dormea în aceeași cameră cu sora ei. And they had bunk beds. Și aveau paturi suprapuse. And there was a street light right outside their bedroom. Și chiar în afara dormitorului era un stâlp cu o lumină. One night she woke up in the middle of the night and it was all dark in her bedroom. Într-o noapte s-a trezit și era întuneric beznă în dormitor. And she thought perhaps that street light had burned out. Și s-a gândit, poate s-a ars becul de pe stâlp. So she closed her eyes. Așa că a închis ochii. And then when she opened them again, she was startled by what she saw. Și după ce i-a deschis, a rămas uimită de ce a văzut. She said she saw the face of a friend she had not seen since 8th grade. A spus, am văzut fața unei colege pe care n-am mai văzut-o din clasa 8-a. It was about 5 feet from her and it was lit up and it was looking at her. Era undeva la 1,5 metri și se uita la ea. So it startled her. She closed her eyes. Așa că s-a mirat și a închis ochii. And then she opened them again. Și a deschis din nou. And this time she saw the face of her friend. Și de data aceasta a văzut fața prietenei. And right behind and to the side of it was the face of like a devil, a demon. Și chiar alături a văzut fața unuia care arăta ca un demon, ca un diavol. It was red and had a very wicked smile on its face. Era roșu și avea un zâmbet foarte ticălos. And it startled her. She was very scared at this point. Și a tulburat-o, a devenit foarte surprinsă de acea experiență. So she said, I must be dreaming, and she closed her eyes again. Și a spus, cred că visez, și a închis din nou ochii. And she opened them and the faces were still there. Și le-a deschis și fețele erau acolo. And she closed again, and this time biting her tongue and pinching herself, trying to wake up. Și a încercat acum să se muște de limbă, să se pițige, să se trezească. She opened her eyes and the two faces were still there looking at her. A deschis ochii și fețele acelea erau acolo și se uitau la ea. She didn't know what to do at this point. She closed her eyes and the only thing she could think of doing was to say the Lord's Prayer. N-a știut ce să facă și a închis ochii și singurul lucru pe care a putut să-l facă este să spună rugăciunea Tatăl nostru. And when she opened her eyes, the faces were gone and the street light was back on. Și când și-a deschis după aceea ochii, fețele dispăruseră și era din nou lumină de la becul din stradă. She told me Mi-a spus that the next morning she came down for breakfast. că în următoarea dimineață, când a coborât la micul dejun, She said it was Easter morning. era dimineața de Paști, And her mom was cooking breakfast. Her dad was in the kitchen reading the newspaper. mama era în bucătărie și tatăl era acolo citind ziarul. And as soon as Pat walked into the kitchen, his dad put the newspaper down and turned it around and pushed it in Pat's direction. Și când a coborât, tatăl a luat ziarul, i l-a pus în față, l-a întors și l-a îndreptat înspre ea. And then he pointed to a picture on the page and he said, "Don't you know her?" Și i-a arătat o poză din ziar și a întrebat-o, nu o cunoști? And she looked and it was the face she saw that night. Și s-a uitat și era exact fața pe care o văzuse noaptea respectivă. She had attended
a concert, a music concert. Fata respectivă fusese la un concert de muzică. Name of the group, Loggins and Messina. I don't know if they'd be known over here. No. Andrei. Okay. Yep. Deci nici So, cel cu studii I'm muzicale. just giving you the details she gave me. Da. So, Vă spun detaliile, trupa ce a cântat. after the concert, this girl was on the top row, just joking around with her friends. După concert, acea fată era în ultimul rând, se distrau cu prietenii. And there was a curtain behind her. She thought there was a wall behind the curtain. Era o cortină în spate, ea credea că este un zid în spatele cortinei, But there was no wall. dar nu era niciun un zid. So when she leaned back, she fell down 24 feet. Așa că în momentul în care ea s-a lăsat pe spate, a căzut de la o înălțime de 20 de metri. Onto a concrete floor. Pe beton, They took her to the hospital, au dus-o la spital and she died at 2:30 și la 2:30 a murit. in the morning. And Pat, when she saw this girl in the middle of the night, she looked over at the clock, and it was 2:30. Pat, când s-a trezit și a avut acea arătare, s-a uitat la ceas și a văzut că este 2:30. Several years later, Câțiva ani mai târziu, I asked Pat if she could find the newspaper where this was on the front page. am rugat-o pe Pat să caute cumva dacă mai poate găsi ziarul unde era acea poză. I knew what newspaper it was, but I could not find the archives online. Știam care era ziarul, dar pur și simplu n-am găsit articolul în arhive. We know that it happened on Easter, and we know what year it happened because she was in 11th grade. Știm că s-a întâmplat de Paște și știm exact anul în care s-a întâmplat pentru că ea era în clasa 11-a. She went down to the newspaper, looked through the archives, and found the newspaper. Așadar s-a dus la ziar, a căutat în arhivă și a găsit ziarul. And we found that everything about her recollection was true, except two things. Și vedem că totul din ceea ce ea a povestit a fost adevărat, cu excepția două lucruri. One, it did not occur on Easter, it occurred on Palm Sunday, that's the newspaper, În primul rând, nu a fost de Paști, ci a fost de Florii, or at least the day she died. cel puțin ziua în care a murit. And it wasn't the Sunday newspaper, it was the Monday morning newspaper. Și doi, nu era ziarul de duminică, ci era ziarul de luni. Which makes sense because if she died at 2:30 in the morning, that story would not have made the morning newspaper. Și lucrul ăsta cumva se explică pentru că dacă i-ar fi murit la 2:30, articolul n-ar fi putut apărea în ziarul de dimineață. So other than those two errors in her memory, everything else checked out. Așadar, în afară de aceste două inadvertențe, două discrepanțe în mărturia ei, toate celelalte detalii s-au confirmat. So here it appears that a spirit being appeared to Pat. Iată o mărturie cu privire la un duh care i s-a arătat lui Pat. The fact that this happened at the exact moment that this girl died in the hospital, I think is more than coincidental. Și faptul că acea viziune a avut loc exact la momentul în care accidentul sau persoana respectivă a fost declarată moartă la spital, mi se pare extrem de interesant. There are many stories like this, but this just happens to a friend of mine. Sunt multe alte experiențe de genul acesta, dar această experiență s-a întâmplat unei prietene de-a mele. Now, this doesn't prove Christianity, but it is evidence that there is a supernatural dimension of reality. Acest lucru nu dovedește creștinismul ca fiind adevărat, dar dovedește și argumentează pentru existența unei realități spirituale. Number 4, radically answered prayer. Numărul 4, rugăciuni care primesc un răspuns într-un mod absolut radical. Now, if we've been a Christian for a while, we can all talk about answers to prayer that we have experienced. Dacă ai fost creștin pentru o anumită perioadă, cu siguranță că poți spune și poți relata diverse răspunsuri la rugăciuni. Now, sometimes we pray for something and it happens and we wonder, well, was that God or is that just coincidence? Și uneori ne rugăm pentru un lucru, lucrul respectiv se întâmplă, atunci ne întrebăm, oare a fost Dumnezeu sau a fost doar o coincidență? I applied for a job and I got the job. Am aplicat pentru o slujbă, am
M-am rugat și am primit slujba. Is it because God answered my prayer that I'd get the job, or because I was the best qualified who applied for it? Este pentru că Dumnezeu a răspuns rugăciunii mele cu privire la un loc de muncă sau pentru că am fost cel mai calificat și am fost ales și am primit locul acela? Sometimes we just can't know. Uneori pur și simplu nu putem ști, But there are other times we can experience some answers to prayer that are far more than a coincidence. dar sunt alte momente în care primim răspunsuri la întrebări care sunt cu totul și cu totul dincolo de ceea ce am putea numi coincidențe. This is my friend Loy Reed. Acesta este prietenul meu, Lloyd Reed. Loy used to be director of college ministries for the Baptists in Florida. Lloyd era directorul lucrării cu studenții în Uniunea Baptistă din Florida. In June of 1987, Loy was involved in a horrible car accident. În iunie 1987, Lloyd a fost implicat într-un teribil accident de mașină. He was in the hospital in a coma for 21 days. A fost în spital, în comă, 21 de zile. The 21st day was the 4th of July, 1987. În ziua 21 era 4 iulie 1987. July 4th is a holiday in America. 4 iulie este ziua națională a Americii. And many members of his church gathered for a picnic to celebrate on that day. Și mulți oameni din biserică s-au adunat împreună la un picnic pentru a celebra împreună. At 4 o'clock in the afternoon, the church members got together at this park they were at and prayed for Loy. La ora 4 după masa, toți s-au adunat și s-au rugat pentru Loy. And at 4 o'clock that afternoon, miles away in the hospital, Loy came out of his coma. Și la 4 după masa, la sute de mile distanță, Lloyd a ieșit din comă. He was in the room with several other patients in a coma. All of them had been in a coma from 1 to 6 months. Era într-o cameră cu alți pacienți care erau cu toții în comă într-o perioadă de la 1 la 6 luni. And all of them came out of their coma before midnight. Și toți au ieșit din comă până la miezul nopții. That's a radically answered prayer. Este o rugăciune care își primește răspunsul într-un mod absolut radical. Let me give you one more example, and this one comes from an atheist. Aș vrea să vă mai dau încă un exemplu care vine de la un ateu. I had been in a discussion with him online, and he said, there's no evidence for God's existence. Eram într-o discuție cu el online și el a spus, nu există dovezi pentru existența lui Dumnezeu. I said, even if you don't like the argument for a first cause, the argument for design, the moral argument, there's still evidence from prayer. A spus, chiar dacă nu crezi argumentul ce vine din cauza primară, argumentul moral, argumentul ce ține de design, argumentul cu privire la rugăciuni ascultate e un alt argument important. He said, I used to be a Christian, that's not impressive to me. Și el a spus, și eu am fost odată creștin, lucrurile astea nu mă impresionează. And then he told me a story. Și mi-a spus o relatare. He says, one time my church desperately needed $7,641 in order to keep going. I'm copying this is a direct quote from him. After an all-night prayer meeting, my dad went to pick up the mail, and in it was a check for exactly $7,641 from someone who didn't even know the church needed the money, but had heard one of the pastors speak a few years ago. My dad contacted the giver, and she said that after she'd heard the pastor speak, she felt God wanted her to put some cash in an annuity and give it to our church. The process took several years, and just days before, she decided to close the account and send the accrued money to the church, and it happened to be the exact amount that was needed right after an all-night prayer meeting. Odată, biserica mea avea nevoie disperată de $7,641 pentru a continua.
După o întâlnire de rugăciune toată noaptea, tatăl meu s-a dus să ridice corespondența și în ea era un cec de exact $7.641 de la cineva care nici măcar nu știa de biserică sau că avea nevoie de bani. Dar auzise cu câțiva ani în urmă unul dintre pastori vorbind. Tatăl meu a contactat-o pe cea care a donat și i-a spus că după ce l-a auzit pe pastor vorbind, a simțit că Dumnezeu a vrut ca ea să pună niște bani într-un cont și să dea bisericii noastre. Procesul a durat mai mulți ani și doar cu câteva zile înainte ca ea să decidă să închidă contul și să trimită banii acumulați bisericii. S-a întâmplat să fie exact suma necesară, imediat după o întâlnire de rugăciune care a durat toată noaptea. The very next sentence he then stated, I looked as hard as I could, but finally I realized I had no good reasons to think God existed. Și el după aceea spune, m-am uitat cât de mult am putut, dar în cele din urmă mi-am dat seama că nu aveam motive întemeiate să cred că Dumnezeu există. I said, well, what about that answered prayer? Și am spus, dar cum rămâne cu răspunsul la rugăciunea respectivă? He said, not enough. Și el a spus, nu-i suficient. So you can see that some people, they don't believe, but they just don't want to believe. Așa că observați, unii oameni nu cred, dar în realitate ei nu vor să creadă. So here we have covered 4 lines of evidence. Am acoperit așadar 4 tipuri de dovezi. Paranormal experiences, Experiențe paranormale, near-death experiences, experiențe la limita morții, apparitions, apariții, and radically answered prayer. rugăciuni care au primit un răspuns într-un mod radical. Now, of these, the prayer would point to Christianity being true, while the other 3 point to a spiritual, supernatural dimension of reality. Acum, dacă am putea lua punctul 4, am putea argumenta creștinismul poate fi dovedit ca fiind adevărat, însă celelalte puncte cumva ne îndreaptă înspre simpla existență a unei lumi spirituale. None of these, however, fit comfortably in the atheistic worldview. Cu toate astea, dincolo de aspectul general, nici unul din cele 4 tipuri de dovezi nu se potrivește într-un sistem ateu. But certainly they create a background for us where a resurrection of a dead person would not seem so out of place. Dar cu siguranță astfel de tipuri de dovezi creează un cadru general în care conceptul de înviere e un concept pe care îl putem lua în considerare. As Gary Habermas has said, sometimes our reality looks more like Narnia than we want to acknowledge. Așa cum a spus Gary Habermas, de multe ori realitatea noastră arată mult mai mult a Narnia decât noi vrem să recunoaștem.